faza când m-a întrebat Laura, Manu, te spovedești mâine? Da! Adică n-au nicio reține, a spus da din prima, știi? Și Laura face, eu zic, bă, uite ce simplu a fost, credeam că o să fie mai greu, când mi-a zis Clementina să-ți convinc. Tradiția mea, fă sigur că mă spovedesc cu cea mai plăcere. Având în vedere că mă duc la ei, mă întâlnesc cu el și spun, băi, nu știu ce să spun. Na, fiecare cum consideră aici. Poate nu-ți aduci legat. Dar nu mă interesează, nu-i treaba mea asta. Nu mă încălzește cu nimic, știi, mă duc în apă. Dacă își doresc, eu mă duc, plăcerea lor. Parțial plăcerea mea. Mergem unde la sprovadă? Ah, derdeluș. Derdeluș pe asfalt. Da? E pizdeală? Dacă nu vezi. Bă, da. O înghețat, cel puțin acolo la Clementina, piscării erau super zilul legat. I love to! Nu-i poliția oare? Care? Contează. Ai simțit? Normal că am simțit, am simțit fiecare gram. De drift. Faci drifturi cu a treia, unde e mai văzut? Nu gaura! În caz de față, nu gaura. Ha? În cazul de față, nu gaura. Da, în caz de față. Stai cu Sania? Sani. Sanie cu zorga, lai. Asta e, anume să faci roșu ca să vedem noi cum e aerul, cât de poluat e. Vreau să știi? Și de obicei găseam și un loc mai în față, știi, adică printre primii, ca să putem vedea. Că dacă suntem pe aici, nu mai vedem. Acum nu-i cazul. Adică nu suntem printre primii. Da. Bă, foarte bun, yo! Deci e rece. Sunt parfum. Parțial. Asta era aia care cu socma, nu? Uite aproape de așa jos. Miroase bine, da? Are parfum. Eu îl simt imediat când se încălzește în mașină, cum simt parfum. Parfum de boss. Deci la frig nu se risipește. Parfumul? Ei, se risipe, dar nu simt nimic.
Hoții. E mai în față. Lul. Trebuie să înțeleg că pe aici asta. Nene rău. Caracterizez rău după comentariile din Facebook. Ah, Lulu ăla cu 2 mașini? Are dubii. Ăla care face trafic de coleti? Da. Ca și nenea care a intrat în mine, mașina lui.